Bun găsit, dragii mei, la horoscopul aferent lunii octombrie. Vă invit să-mi rămâneți aproape în cele ce urmează pentru a afla cum vă vor influența evenimentele acestei luni parcursul. De asemenea, vă invit să urmăriți și videourile aferente zodiei în care aveți ascendentul și zodiei în care aveți luna amplasate în hărțile voastre natale. Dragilor, vă reamintesc faptul că acesta este un horoscop general, prin urmare tratați-l ca atare, iar dacă doriți o analiză astrologică individuală, personalizată, atunci vă invit pe site-ul meu www.terapieprin-astrologie.ro la secțiunea magazin, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse de mine la dispoziție pentru voi. Așadar, dragii mei, mă găsiți pe site-ul menționat, dar și pe paginile de Facebook, Instagram și TikTok cu Terapie prin Astrologie, iar pentru cei dintre voi care încă nu v-ați abonat acestui canal, vă invit să faceți acest lucru chiar acum și să apăsați clopoțelul pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. Haideți să vedem ce v-a pregătit luna octombrie. Bun găsit, dragi nativi ai zodiei Vărsători, și bine ați revenit la horoscopul aferent lunii octombrie. Acest video este pentru toți cei dintre voi care v-ați născut în acest semn zodiacal, dar și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul, luna, planetele Marte, Venus sau Mercur, dar și unul dintre cele două noduri lunare amplasate în acest semn zodiacal în hărțile voastre natale. Dragilor, pentru voi începutul de lună vine ca pentru toate celelalte semne cu eclipsa solară din zodia Balanță, ce va avea loc pe data de 2 octombrie. Ei bine, acest fenomen vă va influența sfera comunicării, a relațiilor cu cei din jur și a felului în care voi vă raportați la partea de studiu, de informații, de învățare. Așa că această eclipsă poate veni cu claritatea de care aveți nevoie în raport cu partea aceasta de dezvoltare personală, cu lucrurile pe care le aveți de făcut de aici încolo, astfel încât să fiți mult mai în acord cu scopul vostru, cu menirea voastră. De asemenea, beneficiați de un magnetism extrem de puternic pe toată durata lunii octombrie, iar acest lucru vă va facilita interacțiunile cu cei din jurul vostru. Este important să știți că Pluto, care a poposit în semnul vostru zodiacal la începutul acestui an, iar acum recent a trecut un pic în zodia Capricorn pentru 2 luni de zile, după mijlocul lunii noiembrie va reveni în semnul vostru zodiacal, unde se va stabili și va sta pentru următorii 20 de ani. Așadar, faptul că Pluto este în mers aparent retrograd în semnul vostru vecin, pe ultimul grad, deci pe grad anaretic în zodia Capricornului la 29 de grade, acest lucru vă face să deveniți și mai conștienți de transformările pe care le aveți de adus în acest segment al vieții voastre și pe modul în care puteți structura mai bine tot ce are legătură cu informația, cu studiul, cum vă puteți organiza mai bine, cum vă puteți crea un sistem mult mai benefic și mai eficient de a funcționa, de a comunica și de a asimila informațiile din jurul vostru. Mijlocul lunii este ceva mai intens pentru voi, deoarece în intervalul 12-13 octombrie luna vă va tranzita semnul zodiacal. Acest lucru, bineînțeles, că va veni la pachet cu o emotivitate crescută, cu sensibilitate, chiar cu dorința de a aprofunda, de a înțelege mai bine ceea ce se întâmplă cu voi din punct de vedere emoțional, pentru că, așa cum v-am spus, îl aveți pe Pluto acolo aproape de voi și vă trimite impulsuri transformatoare. Însă, este important să fiți atenți la modul în care emoțiile voastre vă influențează felul în care acționați în plan intim. S-ar putea să, din punct de vedere emoțional, să reacționați impulsiv și să dați curs unor aventuri sau unor relații cumva extrem de pasionale, dar care nu au neapărat o consistență reală pentru voi.
În cadrul grupurilor sociale din care faceți parte pot apărea o grămadă de tentații pentru voi, poate apărea o persoană la orizont cu potențial de suflet pereche, dar pe care să nu o remarcați, pentru că sunteți destul de prinși în emoțiile voastre, în suferințele voastre, în experiențele voastre trecute și nu reușiți să vă desprindeți de anumite resentimente pe care le aveți și puteți acționa, v-am spus, nu tocmai inspirat. Așa că recomandarea mea ar fi să vă dați un pas în spate, astfel încât să lăsați aceste emoții să se așeze, pentru ca ulterior să le înțelegeți, să le găsiți un loc, să vedeți de ce se resimt în acest mod și să nu acționați în baza lor, pentru că puteți crea în jurul vostru episoade de gelozie, de posesivitate, adică puteți stârni în jurul vostru astfel de reacții la persoanele cu care voi interacționați sau ați interacționat. Deci aveți grijă să nu îi răniți pe ceilalți prin acțiunile voastre. Este clar că beneficiați, așa cum am zis, de acel magnetism, de acea sexualitate foarte puternică și automat puteți fi tentați să o folosiți într-o formă sau alta, dar este benefic pentru voi să fiți chibzuiți, să fiți atenți cui oferiți această energie. Da? Merită sau nu merită acea persoană să investiți această energie intimă în relația cu persoana respectivă? Este benefică pentru voi sau nu este benefică pentru voi acea interacțiune? Și tot așa, adică este nevoie să vă ridicați niște întrebări, să aveți tot așa un sistem în care să folosiți, un sistem corect, un sistem benefic pentru structura voastră. Chiar dacă există pasiune, chiar dacă există impuls de moment, încercați să aveți acea gură de aer înainte de a face ceva, astfel încât să nu provocați mari drame în jurul vostru. Așa că, dragilor, un mijloc de lună intens, cu emoții intense, cu dovezi de iubire destul de teatrale, dramatice, deci un mix din acesta foarte, haideți să-i spunem, interesant. Totodată există posibilitatea să căpătați claritate în raport cu anumite experiențe pe care le-ați avut în trecutul vostru, în partea de copilărie primară. De asemenea, se pot ivi anumite oportunități din punct de vedere financiar pentru voi. Totodată aveți ocazia de a intra în contact cu anumite senzații. Deci vi se poate accentua partea de extrasenzorialitate, de vise, cu simbolistică, cu încărcătură, cu răspunsuri la anumite întrebări. Deci să fiți atenți în zona asta, astfel încât să aduceți în plan concret toate aceste informații. De asemenea, tot la mijlocul lunii pot apărea niște schimbări importante în viața voastră care să vă aducă o stabilitate mare, atât din punct de vedere emoțional cât și din punct de vedere financiar. Fie, da, veți lua o decizie sau poate veni în întâmpinarea voastră o propunere care să aibă legătură cu străinătatea, care să aibă legătură cu ceva care vă ia prin surprindere, da? Dar o propunere care pe termen lung este benefică pentru stabilitatea voastră, atât materială cât și emoțională. Așa că fiți deschiși către aceste lucruri care vin către voi, astfel încât să vă luați cele mai bune decizii pentru parcursul vostru, dragilor. Finalul de lună este puțin mai liniștit, având în vedere că luna nu mai este acolo în semnul vostru zodiacal, însă focusul va fi pe valorile voastre, pe principiile voastre, pe a vă reclădi toate aceste lucruri și de asemenea pe tot ce are legătură cu abilitățile voastre native. Este foarte posibil să descoperiți că aveți anumite calități pe care poate nu le-ați luat în considerare până acum sau veți fi surprinși să descoperiți la voi noi talente, noi aturi care vă pot ajuta în parcursul vostru material, financiar, care pot contribui la o stabilitate mai mare în viața voastră. Așa că tot acest magnetism despre care v-am povestit că vă scoate în evidență, vă ajută de asemenea să intrați în contact mai profund cu latura voastră creativă și astfel să deveniți mai conștienți de acele calități despre care vă povesteam și pe care ulterior le puteți fructifica, le puteți materializa în ceva concret.
Totodată se aduce o mai mare stabilitate în zona aceasta a credințelor voastre, o maturizare, o mai mare înțelepciune în tot ceea ce alegeți să faceți. Deci pentru voi luna octombrie, deși vine așa și cu ceva intensitate din punct de vedere emoțional, totodată aduce și ideea de stabilitate, ideea de maturitate, ideea de asumare și responsabilitate. Este posibil ca pe durata lunii octombrie să doriți să vă asumați ceva de care poate ați fugit până acum sau nu v-ați simțit pregătiți, da, să treceți la acțiune. Fie că este vorba despre o relație serioasă, fie că este vorba despre ceva în plan profesional, indiferent despre ce discutăm, este necesar să dați dovadă și voi de asumare și de maturitate, dragii mei. Bun, acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic pentru toți cei dintre voi care aveți legătură directă cu energia zodiei Vărsător în luna octombrie. Așa cum v-am obișnuit, am să extrag și câteva mesaje de la cărțile Oracol, să vedem ce v-au pregătit acestea pentru luna octombrie. Deja un mesaj a vrut să iasă, haideți să vedem dacă mai aveți și alt mesaj pregătit sau ne rezumăm la cel care a ieșit din pachet. Ok. Au ieșit 2 mesaje. Oh, 3 mesaje, dragilor. Wow, ce tare! Dragilor, pentru voi se face dreptate. Dacă ați avut parte de o perioadă nu tocmai plăcută în viața voastră și, într-adevăr, din punct de vedere astrologic, ați trecut prin niște experiențe neplăcute, se face dreptate, ies la suprafață mincinoșii, ies la suprafață lucrurile care v-au supărat, trădătorii și tot așa. Dar cel mai important este că tot ce are legătură cu cariera ta aduce la suprafață corectitudinea și protecția de care alții au nevoie. Deci îi poți ajuta pe ceilalți prin ceea ce faci tu, prin activitatea ta profesională sau prin structura ta, îi poți ajuta pe cei care sunt, să zicem așa, mai defavorizați, care sunt lipsiți de ajutor și de protecție. Tu poți face dreptate, dar eu o să iau acest mesaj și ca pe faptul că se va face dreptate în viața ta pentru că ai trecut printr-o perioadă dificilă cu Pluto care a tot fost prin semnul tău, s-a răzgândit, s-a răsucit, s-a tot așa, automat a adus la suprafață niște experiențe tenebroase, ca să spun așa. Ei bine, se face dreptate. Și va veni către tine abundența, ia uite, cornul abundenței. Ești susținut total pentru tot suportul și devotamentul pe care l-ai arătat față de divinitate în acest scop al vieții tale. Deci divinitatea te recompensează. Divinitatea vine și îți oferă acest corn al abundenței pentru tot sacrificiu, pentru toate suferințele, pentru toate greutățile prin care ai trecut și pentru că deși acestea au fost în viața ta, tu nu ai renunțat la credință, nu ai renunțat la a face bine în jurul tău și la a alege calea corectă. Iar acum vine dreptatea, vine și răsplata și, dragilor, vin și opțiunile. Ia uite, vin și opțiunile. Ia în considerare toate posibilitățile de carieră sau profesionale care se deschid înspre tine. Da? Cu mult curaj, uite aici semnul balanței, din nou se face dreptate, apar în viața ta acele oportunități potrivite pentru tine, potrivite pentru frecvența ta, pentru vibrația ta, pentru toate eforturile pe care le-ai depus. Niște mesaje absolut fantastice pentru zodia Vărsător. Sper din suflet să vă folosească și să vă ghideze și să vă dea acel boost de energie, de curaj și de încredere în forțele proprii, pentru că sunteți pe drumul cel bun. În speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna octombrie să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup, vă îmbrățișez și pe data viitoare! Pa, pa!